Bună ziua și bine v-am găsit din nou la acest clip. Astăzi o să vorbim un pic despre cam ce mâncare îi dau la iepuraș și cum le administrez, cât, și o să vorbim un pic despre treburile acestea, pentru că, după cum știți, iepurașii, deci după cum vedeți, iepurașii au mai crescut, un fel de update. Am și iepurași noi de 2-3 zile. O să vă arăt și pe acei iepurași. Bun. Am mai montat aici un fel de hrănitor pentru cernă, fân și alte treburi. Deci, lucernă și fân. Bun. Bun, să începem cu mâncarea. Da, deci eu amestecul de mâncare pentru iepuri fac din granule. Deci am cumpărat granulă nu ieftină, dar după mulți crescători este o mâncare bună. Nu vreau să fac reclamă, cred că știți despre ce este vorba, sau aproximativ. Bun. O să pun, deci, ca să ne merite și să nu cumpărăm atâta mâncare din asta, facem și un pic de amestec. Punem ovăz, porumb, grâu, se mai poate adăuga, dar deci baza este ovăzul. Deci vedeți, pentru iepuraș, pentru iepuri, ovăzul este baza principală. După aceea se poate amesteca cu un pic de un furaș special cumpărat. Deci se amestecă. Bun, un cancioc de porumb. Așa am făcut mixul. 5 la 1. Deci ce înseamnă 5 la 1? Furaj special, deci granule, 5 cancioguri de granule, atât am intrat în oala asta, 5 cancioguri de ovăz, da, ovăz, 5 cancioguri și un canciog de porumb, sau se mai poate pune și un canciog de grâu. Bun. Porumbul și grâul nu prea punem în cantități mari, pentru că provoacă probleme intestinale la iepuraș, la iepuri, de obicei. Acum nu vreau să vorbesc despre de ce și cum, o să vorbim într-un alt video. Bun, deci mixul meu, deci așa constă: 5 cancioguri de granule, 5 cancioguri de ovăz și un canciog de porumb. Deci cam așa arată formula. Așa arată. Bun.
Oricum ovăzul este baza principală pentru iepuri. Are multe vitamine și alte chestii care ajută la digestia iepurelui, pentru că este necesar să fie sănătoși la digestie și deci să fie mâncarea ușoară și întrucât este ușor și să aibă și vitamine și proteine și toate ce trebuiesc pentru sănătatea și creșterea rapidă a iepurelor. Aici avem în prim plan două familii. Imediat cade. Bun. Deci, uitați aici. Bun. Bun, avem și mai am doi cuiburi noi. Imediat vă arăt. Nu o să pot să vi le scot pe toate, pe toți iepurașii ăia mici, pentru că sunt cam locuri greu accesibile. Bun, dar o să vă arăt imediat. Bun. Deci la femela asta avem 4 iepurași noi. Deci prima dată mângâiem mama ca să mâna să ia mirosul, după aceea băgăm mâna și să vedem. Bun, am găsit unul. Opa, opa. Uitați aici. Are 2 zile. Asta a doua zi. E hrănit bine, se vede. Și o să fie tot un lila, ca și mama sa. Bun. Dați aici pe mama sa. Bun. Mergem mai departe. A doilea femelă. Femela mea, cea bătrână, are 3 ani aproape. Asta are 7 pui. Puii au o vârstă de 3 zile, 4 zile, aproape 4 zile. Sunt masive. Dați aici. Da. Culoarea albă. Este un salander albastru. Mama. Și puii cred că o să... Oi. Bun. Nu mai deranjez. E agitată. Bun. Deci cam astea ar fi treburile noi pe la mine. Pui sănătoși, tot cresc. Deci cam astea ar fi cu mixurile mele, cu ce le hrănesc.
și sper că v-a plăcut acest scurt video și ne întâlnim data viitoare. Până atunci dați un like, un subscribe dacă vă place, dacă sunteți nou pe canal puteți să dați un subscribe, să vă înscrieți, să vă abonați. Bun, numai bine și la revedere!